Salutare Minecraft, aici cred și am revenit cu un nou episod din Să jucăm Take It cu Cristi, episodul 5. Astăzi vom încerca să facem un energy condenser, dar prima dată avem nevoie de un alchemical chest. Diamant. Asta ușor, deci stați așa. What? Nu am cabel. Aici. Așa, după cum am rămas cu sticla. Da, am nevoie. Asta nu interesant acum. Da, deci se iau cabel. Cât de poate mă avea nevoie? Nu, cred. Ok, o luăm. Cred că cu charcoal se făcea. Să vă mai am. Dacă să dau muzica mai încet. Deci trebuie să merg să iau lemne. Bine, bun. Uite acolo. Aici. Să facem charcoal. Ce mai am sticlă. Duc să pun. Să mă am nevoie de nisip. Toarțe am după mine, da. Cred că pun pe normal. Așa. Urâtule, aici urâtul. Urâtul. Hau! Urâtul lumii. Bă, ce pe aici? What the fuck? Ce aici, frate? Trebuie că pun de un copă de fier pe 3. Voie de... nu. Cred că ăsta e tin. Sau... Da. Zombie este acolo. Ia mama dracu dacă vei. Zombie. Aud lavă.
Ăsta nu-l văd. Și să mergem sus. Ce m-a speriat? Capul tău! De nesimțit! Dă-te dracu, creepere! Asta e iarăși cabel? Nu. Serios. Dar nu cont. Așa. Yep. Iarăși cu capul. Trân, trân, trân. De asta nu stă bine aici. Voi duce și astea în casă. Așa. Ce pun asta? Ce să fac? Nu merge cu dumneavoastră. Nici colector. Mă rog, mă gândesc după aia să văd asta. Asta cum se face? Din redstone și iron. Să văd redstone, nu? N-am nici redstone. Mă rog, le băftați aici? Da, pun ironul la proiect. Stați că am uitat caulul. Charcoal. Charcoal. Și caul. Aici e crafting-ul. Era să-l uit. Acum voi merge să iau niște... Da, pentru restul mă scuzesc că fac asta. Mă pun pe peaceful. Nu vreau să am nicio problemă cu creeperii și să mor. Stați pe aici. Da. Frumos. Am dat de ceva bun. Parcă... Da. Deci haideți că încheiem și episodul 5. Vă mulțumesc că ați venit episodul 5 din Să Jucăm Ticket cu Cristi și vă aștept la următorul episod. Așa că, bye bye!